Wow! Ce tank uriaș de popituri! Ciudat, cred că al meu e rupt. Nu pot apăsa butonul. Și ce ai de gând să faci? What? Phoebe, nu mai adulme ca asta. Nu poți mânca asta. Te înșeli. Popitul meu este făcut din marmeladă și este delicios. Wow! Ce lovitură a norocului! Ei bine, nu a mai rămas mult. Am făcut-o repede. La ce te uiți? Acum ești tu. Poate că popiturile mele sunt și ele din jeleuri? Nu pare, sunt prea tari. E ciocolată! Am fost chiar mai norocoasă decât mă așteptam. Ciocolata mea albă preferată cu dulciuri în interior este o combinație incredibilă. Mi-aș dori și eu să pot încerca. Ai dreptate, Phoebe. Nu voi împărți. What? Mia, ai vopsea pe toată fața. Mare lucru. Pot rezolva rapid. Yes! Mai bine. Sunt doar eu și asta e o veste grozavă. Mă întreb din ce sunt făcute popiturile mele. Marmeladă sau ciocolată? Oh, din niciuna, de fapt. Sunt popituri adevărate. Tare. Ne putem juca. Oh, Doamne, ce confortabile sunt. Cu siguranță nu mă vor mai răni acum. Doar un bob de porumb? Și asta e tot? E o glumă? Și bunica are 7, 8, 9, 10? Oh! Bine, bine, bine! Asta este o porție bună! Mike! Trebuie să fii atent! Wednesday este prima! Nu pot să-l sparg. Cum mănânci asta? Stai un pic. Să-l prăjim. Bine, acum e gata. Am o floricea de porumb. Perfect. Să o încerc. Bunico! Oh my God! Nu trebuia să faci asta! Mulțumesc! E rândul tău! Uite fierul meu de călcat! Ce frumusețe! E fierbinte! E timpul să fac niște floricele de porumb! Acum bunica mănâncă floricele de porumb fierbinți și delicioase! Uimitor! Bunico tare! E rândul tău, Mike. Am și o idee despre cum să gătesc floricele repede. Am o mașină specială de floricele de porumb. Acum pot găti câte porții vreau. Grozav! Atât de delicios! What's the matter with you? Nu! Mike! Nu faci asta! Oh my God! Oh, ce idee proastă! Mașina cu siguranță s-a stricat! Tare! Uite câte floricele de porumb avem acum! Wow! Serviți-vă! Este suficient pentru toate! Oh, ce bol mic de mâncare pentru câini! Nicole este dezgustător. Britney, unul mediu. Și este din nou mâncare pentru câini. Oh, nu, Mandy. Oh no! Nu te invidiez. Să începem cu Nicole. Bine, lasă-mă să încerc mai întâi și îți voi spune dacă este delicios sau nu. Nu am prea mult din el, dar este groaznic. O să mi se facă rău. Bine că am acest spray pentru gură. Acum respirația mea este din nou proaspătă. Este rândul lui Britney. Haide, fii curajoasă. Trebuie să încerci această mâncare.
O idee! Am nevoie de lapte și o lingură. Să ne imaginăm că acesta este un cereal. Bine, cu siguranță miroase urât. Și nu e dulce. O lingură. Nu e rău cu lapte. Uf, Britney, chiar mănânci mâncare pentru câini? E ciudat. Cu doar câteva minute în urmă voiai să te întorci și să pleci. Oh, da. Britney, asta este dezgustător. Oh. Britney, asta este groaznic. Nu mai face asta. Haide! Oh, ce-ar trebui să fac cu asta? Oh, omule. Oh. Bine, pot să folosesc frișcă. Totul este delicios cu ea. O storc într-un bol. Apoi o să presar totul cu bomboane Nerds. Wow! Nu e rău! Nu e rău! Și acoperind eticheta mâncării pentru câini cu bomboane Nerds. Mandy a decis să încerce ea însăși. Bine, ar putea funcționa. Oh, nu a funcționat. Cred că alții au crezut-o. O să verifice ei înșiși. Ei bine, ce părere ai? Nicole nu-i place. Și Britney este încântată. Britney, ce-i în neregulă cu tine? Wow, doar un Twix. Așa puțin. Bine, totuși mai bine decât nimic. Măcar mănâncă-l! Se pare că cineva este foarte flămând. Hei, ai grijă! M-ai lovit direct în frunte! Și o voi face din nou dacă te mai amesteci. Am venit cu ceva. Uite. Oh, mi-e frică! Acum, pune fierăstrăul deoparte. Relaxează-te. Am nevoie de el pentru a tăia Twix-ul. Oprește-te! Atenție! Firimiturile zboară în toate direcțiile. Asta e. Aproape am terminat. Ultimul lucru, dar nu cel din urmă, este să fac tăietura finală. Acum, să mănânci ciocolată ar fi mult mai convenabil. Ne-ai încurcat. Uite, scuze. Scuze. S-a întâmplat din greșeală. Uite ce bine am făcut. Pare mult mai multă ciocolată. Erau 2 bucăți și acum sunt 10. Super! Nom! Nu vreau să se termine Twix-ul. Este inevitabil, dar totul are avantajele sale. Acum mă pot răcori pachete suplimentare. Ai făcut treabă bună! Mulțumesc! Acum pot să mănânc totul dintr-o dată și nimic nu mă va opri. Ce delicios! Bine că mai am atâtea batoane! Bingo! Am înțeles! Dar de ce ai nevoie de un borcan pentru bebeluș? Hei, capul meu! De ce tot arunci lucruri spre mine? Scuze, trebuia doar să fac lapte cu ciocolate. Pare să funcționeze. Sunt sigur că Twix-ul va fi și mai gustos cu el. Oh, da, combinație grozavă. Aș dori să încerc. Data viitoare. Acum e rândul meu. Știu deja ce să fac cu atâta ciocolată. Mai întâi să suflu toate ambalajele. Wow! Cum ai reușit asta? Super! Acum, să începem să construim pădurea. Pentru asta am nevoie de o spatulă și de ciment dulce, adică Nutella. Doamne, miroase delicios! Sunt sigur că pastele vor fi o completare grozavă pentru Twix. Vezi cât de bine îmi ține cărămizile dulci împreună? Mai e foarte puțin. Ultima atingere deasupra. Super! Ce turn înalt! Trebuie să-l încercăm. Minunat! Oh, de ce se clatină turnul meu? Ce faci? E pe cale să cadă! Oprește-te imediat! Am spus... Oh, nu! Oh, se pare că ar fi trebuit să o ascult. Acum o să te prind. Îmi pare rău, nu ne-am putut abține. E bine că am pus o cască și nu m-am rănit. Salut! Oh, ce este de data asta? O gogoașă cu brocoli? Britney are una de mărime medie, dar ce zici de Monica? Oh, nu! Este absolut uriașă! Ei bine, Nicole s-a oferit voluntar să fie prima.
Să vedem ce se întâmplă. Dezgustător! O să o fac foarte repede. Probabil nu e bun, dar sunt norocos că am unul mic. E dezgustător. Mi-e rău. Uf, Nicole! Ei bine, e rândul lui Britney. Să începem. Hey! Cred că ai o idee. Așteaptă! Nu poți pur și simplu să o arunci. Ar trebui să o mănânci. Haide, Britney. E enervant? Așteaptă! Știu cum să-l fac delicios. Am o idee grozavă. Ce naiba? O să adaug niște bombonele. Bine, așteptați, fetelor. Va avea imediat un gust mai bun. Ei bine, iată niște bombonele verzi. Wow, Britney, arată deja bine. Minunat. Da. Ești entuziasmat să încerci? Să vedem. Sper cu adevărat să aibă un gust mai bun, așa? Nu. Nici măcar ornamentele nu au ajutat. Nu te simți bine? Grăbește-te, mergi la baie. Mă simt atât de rău. Cine a inventat acest gogoșar cu brocoli îngrozitor? M-a făcut să mă simt rău. E dezgustător, dar acum mă simt mai bine. Fetelor, m-am întors. Ei bine, cine urmează? Monica? Nu știu. E atât de înfricoșător. Fetelor, chiar nu vreau. Te rog. Fetelor, să o susținem pe Monica. Ea nu știe ce o așteaptă încă. Are nevoie de tot sprijinul vostru. Monica, poți să o faci. Fetelor, asta e groaznic. Nu are deloc un gust bun. Bine, o să-mi folosesc puterile. Voi mânca absolut totul. Pentru fete! Am reușit! Am mâncat tot și mă simt rău! O să vomit! Ce să fac? Știu! Lasă-mă să-ți lipesc gura cu banda adezivă! Va fi mai bine așa! Monica s-a făcut verde! Ce? Este slime? Este groaznic! Sunt toată murdară! Monica, ești tu? Ai explodat! Yum, aceasta este cea mai mică ciocolată pe care am văzut-o vreodată. Am una obișnuită. Wow! Dați-vă la o parte, prieteni! Astăzi este ziua mea! Wow! Nici măcar nu pot să-ți văd batonul de ciocolată. Bine, dar voi începe eu prima și voi putea să mă bucur de ciocolata mea preferată cu lapte sau ceva mai bun, ciocolată caldă pe care o voi topi în bucătăria mea mică. Iată-ne! Hai, să așteptăm puțin. Iată cana mea specială micuță. Ciocolata mea caldă. Este palpitant. Incredibil de delicios. Îmi place. Jane linge cana. Să mergem! Ura! Acum e rândul meu! Avem nevoie de un uscător de păr pentru a topi batonul meu de ciocolată. Bla, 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 bla! Wow! Iată niște ciocolată! Super! Am reușit! Ura! Știu un truc! Și acum o să desenez cu ciocolată, dar am nevoie de un bol cu gheață pentru asta. Ghici ce o să desenez acum? Îmi pare rău, fetelor, dar această coroană va merge la adevărata prințesă. Aceea sunt eu. Wow! Uită-te la asta! Super! Am o altă idee amuzantă. Grozav! Hai să facem asta! Aproape gata. Da. Cum îți place? Ești o adevărată doamnă. Îmi vei face o poză, te rog? Hai! Wow, lasă-mă să văd.
Super! Trebuie să postez asta! Wow! Oh, am primit un like! Bine, bine! Ai fost tu, Jane! Mulțumesc! Și acum încerc coroana mea de ciocolată. Este amuzant și este foarte gustos. Oh, nu! Oh, nu! Hei, Vicky! Tu ai porția cea mai mare. Ce masă delicioasă! Ei bine, e rândul tău! Îmi place ciocolata și am multă aici? Oh, abia aștept! E cam greu, dar am o idee. Doamne! A fost tare! De ce te temi? Sunt eu! Uite! Hai! Oh! Unde sunt urechile tale de pisică? Eu fertilita lechia shurhida fink bi ashfont by pot yanger age intensa e curia. Ai putea, te rog? Ne vei trata? Bine! Ura! Mulțumim mult! Sus! Oh, ce ciupa-ciups tare am! Oh, câte ciupa-ciups tare am! Mike, uite ce are Mary! Oh, am un munte întreg de ciupa-ciups tari! Mia, haide, începe! Da, am doar un ciupa-ciups! Hei, deschide-te! Hai, deschide-te! Oh, Doamne! Da! Ha, unde-i bomboana? Ei bine, asta e! E timpul să o mănânc! Ho! Am prins-o! Ce delicioasă! Ciupa-ciups cu căpșuni este preferata mea! Tare! Hai, Mike! Mănâncă-ți ciupa-ciupsul! Uite, Mia, ce ciupa-ciups tare am! Oh, să scoatem toate ambalajele! Da! Și acum am nevoie de un ciocan! Ha! Minunat! Ha! Atât de tare! Ai grijă, Mike! Minunat! Am o delicioasă firimitură de zahăr ciupa-ciups! Să pun totul în bol? Exact așa! Și acum înmoi ciupa-ciups în strop! Oh, chestia super delicioasă este gata! Oh, ce delicioasă este! Cât de delicioasă! Și acum, aceste firimituri! Oh, da! Acest topping delicios este incredibil! Hai, Mary, începe! Mănâncă-ți muntele de acadele! Ha! Cum desfac ciupa-ciups? Ah, am o idee! Hei, Mary! Sufli în direcția greșită! Ha! Îmi pare rău, băieți! Accidental! Să trec la treabă! Oh, cât de tare e asta! E timpul să mănânc toate! Cât de delicios este! Atât de bune! Și mai mult, și mai mult! Mai multe ciupa-ciups! Oh, ce apetit să mănâncă! Împărtășește o bucată cu noi, Mary, te rugăm! Visătorilor, ei bine, nu! Oh, ce se întâmplă? Nu pot deschide gura! Ha! Mary, hai, fost prinsă! Vă rog, ajutați-mă! Ei bine, va trebui să o ajutăm! Trage! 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 Ah! Să încercăm o altă carte! Trage! În sfârșit a funcționat! Oh! Trebuie să-mi pun maxilarul înapoi! Așa! Super! Totul pare să fie în ordine! Oh! Am salvat-o! Bate palma! Wow! Pot să merg prima? Ce avem aici? Este un Pop-It. Așa de mic. Este foarte drăguț. Acum tu. Am un Pop-It mai mare. Este atât de tare! Nu mă pot abține să nu mă joc cu el!
Rândul tău. Da. Desigur! Wow, e uriaș! Wow, e al meu! Joacă-te cu al tău! Exact, dar este atât de mic. Cum să te joci cu el? Nu pot deloc. Oh. Mâinile tale sunt prea mari. Da, avem nevoie de mâini mai mici și eu chiar am unele. Așa va fi mult mai ușor să ne jucăm. Oh, ceva a mers prost. Îmi pare rău, nu o voi mai face, dar am o altă idee. Voi lua niște lipici și o agrafă de păr. Voi pune niște lipici pe agrafă așa, foarte bine. Și acum, lucrul principal, încearcă. Cred că voi avea cel mai tare design de agrafă de păr. Nu ai mai văzut asta înainte? Agrafe, încearcă. Acum sunt la modă. Oh, da, este foarte tare! Popitul meu! Ceva interesant ce se poate face cu el. Oh, o idee! Am foarfece! Acum îl vom tăia! Wow! Nu te amesteca! Nu am vrut cu adevărat! Dar este interesant. Am reușit! Sunt un geniu! Uite această husă pentru iPhone-ul meu! Oh, wow! E perfectă! Nu te poți juca cu asta. Nu! Dar poți să te gândești la altceva. Am o idee grozavă. Îmi place să cos și să inventez lucruri interesante. Acum o să creez ceva minunat. Vei fi încântat. Hai să o facem! Wow, ce fantezie! Trebuie să facem o poză! Deci, nu mai am nevoie de el. Wow! Totul este gata. Unicornul meu. Încă un lucru. Se numește capcană. Acum este o geantă în care poți depozita orice dorești. Wow! E tare! Și eu vreau unul! Al meu. L-am creat pentru mine. Fii gelos! Haide, să continuăm să ne jucăm! Luță! Oh, bine! Ce? Ce? Asta e dezgustător! Wow! Da! Ei bine, Nicole, e rândul tău! Du-te! Bine! Ei bine, o să o deschid! Să încercăm cât mai repede posibil! Stoarcem puțin mai mult! Delicios! Frumos! Și un pic mai mult! Trebuie să fie delicios! Da, este delicios! De ce râzi? O sămânță de pepene verde mi-a rămas în gură? Am o idee! Ce-ar fi să plantez sămânța și să vedem ce se întâmplă? Perfect! Ce, fetelor, dați-vă la o parte! Un pic de apă? Vreau să crească! Wow! Uită-te la acest pepene verde! E atât de mic și de drăguț! Hai să încercăm! Wow, este delicios! Pot să-mi link degetele? Tare, da tare! Haide, Mandy, e rândul tău acum! Of, omule! Oh, cât de dezgustător arată! Mandy, fii atentă! Ups, îmi pare rău! Ei bine, trebuie să mă grăbesc și să încerc... Oh, nu! Oh, nu! Nu pot să-l mănânc! Uf! Nici vorbă! Trebuie să o faci! Uf! Bine, voi continua! Uf! Uf! Ce groaznic! O să vomit! Asta nu e frumos! Calmează-te! Te vom acoperi! Mandy, poftim! Mă simt mai bine acum. Of, omule, eu mă simt rău. Ei bine, asta a fost cu siguranță neplăcut. E rândul tău, Britney. Haide, bine. Ei bine, o să-l deschid mai întâi. Da, wow, e atât de greu. O idee, o să umflu sticla. Bine, e în regulă, fetelor. Hai să-i dăm foc!
Da, băiete! Va fi grozav! Minunat! Uite, funcționează! Oh, nu! Britney, ce ai făcut? Ce este asta? Oh, fetelor, cine o să curețe? Plecați de aici! Faci mizerie tot timpul! Oprește-te din a face asta! Așteaptă puțin! Ar putea fi de fapt foarte, foarte bun! Oh, nu! Oh, omule! Cred că o să fie picant! Ce? Ah, Doamne! S-a terminat! Ajutor! Mandy! Bine, calmează-te! Voi începe eu prima! Oh, Doamne! Ei bine, cu siguranță pot să o fac! Totul pare să fie în regulă! Sau nu? Ah, haide! Bine! Ei bine, principalul lucru este să nu te îngrijorezi! Dar dacă... Da, exact! Asistent, vino aici! Este un test! Trebuie să mănânci acest gogoș! Ești prost? Grr, trebuie să mănânc acest gogoș chiar acum! Bine? Ce? Cât de picant! Moar! Pleacă! Și tu încetează să râzi? Oh, chiar nu vreau să o fac! Cred că trebuie! Oh, nu pot! Haide, poți să o faci! Înainte! Simt că o să-mi fie foarte rău. Oh, chiar bine să încercăm. Nu e chiar atât de înfricoșător. Oh, super! De fapt, e delicios. Nu ar fi trebuit să-mi fie frică. Ura! E hilarant! Hai să filmăm împreună! Mult noroc! Faceți cunoștință cu dragonul nostru de companie, Mandy. Uite cât de amuzantă este. Lasă-mă să te ajut. Ei bine, mulțumesc pentru ajutor, dar aș fi putut să o fac și singur. Oh, nu! Atenție! Nu! Dragonul a înnebunit. Oh, asta e înfricoșător. Am nevoie de apă. Apă. Nu funcționează. Ah, bingo! Exact de ce am nevoie. Mă simt atât de bine acum. O sticlă